Încă o mașină de poliție cu girofarul pornit ca de ca emisiune. Staționează pista de biciclete de pe splai. De fapt, polițaiul de la volan a intrat la șaormeria non-stop să-și ia de mâncare. Curată misiune specială. Eu cred că e abuz de girofar. Și încă stă cu motorul pornit. Deci poluează. Poliția din subordinea lui Piedone. Primarul certat cu legea. Dacă primarul poate sfida legea, de ce să nu o facă și purtătorii de epoleți, bulane, pistoale și mașini speciale? Să-l întrebe acum, o să zic că am fost chemați de urgență. Dar o să vă arăt acum ce urgență are, stă la coadă. Misiune specială să mâncăm la ora 10 noapte, sâmbătă seara. Girofarul pornit. De la Piedone vine comanda. Te duci la toaletă, stai și trai un pui de somn, trebuie să ai girofarul pornit. Așa a zis toarășul Popescu Piedone. Dar ce zice ministrul de interne? Nu-i abuz de girofar? Eu cred că da. Să li se retragă polițiștilor locali girofarul și pistoalele. Ia uitați-vă ce ajung. Sperietori.